Creative City Design este o întreprindere socială înființată în localitatea Coșna, județul Suceava, în cadrul proiectului Social Activator. Societatea noastră este calificată în oferirea unor servicii profesionale complete de consultanță și montaj, utilizând tehnologii de vârf din domeniul amenajărilor mediului de viață. În cadrul Creative City Design dezvoltăm concepte de arhitectură și design interior solide, împărtășind cea mai frumoasă misiune, aceea de a contribui la crearea unor noi construcții și spații inovative. Ca misiune socială, Creative City Design își propune oferirea în mod gratuit a unui pachet complet, format din servicii de consultanță în design interior și lucrări de amenajare și finisare interioară pentru proiectele sociale de la nivelul regiunii Nord-Est. Un program social concret pe care îl avem în vedere constă în amenajarea și finisarea interiorului unor grădinițe sau școli, ori chiar al unei secții de pediatrie sau centru de recuperare pentru persoane cu dizabilități. De asemenea, Creative City Design se adresează persoanelor din grupuri vulnerabile, care cu ajutorul întreprinderii noastre sociale vor putea să urmeze un curs de calificare sau recalificare profesională cu titlu gratuit în domeniul construcțiilor, mai exact în amenajarea și finisarea spațiilor de interior. De altfel, prin proiectul Social Activator, Creative City Design a creat 5 locuri de muncă, angajând inclusiv persoane provenite din medii social defavorizate, care deja beneficiază de un venit decent și de calificare la locul de muncă. Expertiza arhitecților Creative City Design acoperă concepte de design interior pentru amenajări, apartamente, case și vile rezidențiale, amenajări spații de birouri și spații dedicate educației și învățământului, amenajări spații medicale și recreaționale, amenajări hoteluri, restaurante, cafenele, cluburi, baruri și puburi. Echipa Creative City Design este pregătită să asigure servicii profesionale în toate etapele amenajării unui imobil, de la consultanță, gamă sortimentală, suport logistic, livrare, instalare, servicii de garanție și post-garanție. Deviza Creative City Design este aceasta: explorând împreună prezentul, ne construim viitorul. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Capital Uman 2014-2020.